Bine v-am regăsit la o nouă ediție exclusiv în România. Ne-am hotărât să mergem pe Valea Cernei, acolo unde n-am mai fost și acolo unde cu siguranță merită să mergem, pentru că sunt enorm de multe lucruri de văzut. De exemplu, Cristina și cu echipa vor încerca să meargă, cu Mihai și cu Nicu, la niște sate cătune complet izolate în munți, la care se poate ajunge abia dacă urci pe niște scări înalte de 10 de metri sprijinite de versant. Poteca din spatele meu nu e decât un început de drum, pentru că acolo trăiesc oameni complet izolați și care își cară și proviziile, și bolnavii, și toate lucrurile de care au nevoie pe aceste drumuri absolut incredibile. De acolo o să mergem mai departe, o să încercăm să ajungem în podișul Mehedinților, care este absolut spectaculos, unde sunt urmele lui Tudor Vladimirescu, pe plaiul Cloșanilor, de exemplu. Vom încerca să mergem și la Podul lui Dumnezeu, care este o structură naturală de o frumusețe ieșită din comun. Lacul Zăton, care apare și dispare, de nici nu-ți dai seama. Ce-o fi cu acest lac fantomă? Merită să vedem și această poveste și eventual poveștile căutătorilor de comori, pentru că aici se tot vorbește despre faptul că în vremurile în care turcii încă mai invadau zona respectivă, haiducii îi jefuiau, ascundeau comorile și s-ar mai găsi și până astăzi. Și mai merită să mergem și la Izverna, acolo unde este cea mai lungă galerie inundată cu apă limpede din România, atât de frumoasă încât a atras atenția și echipei lui Jacques Cousteau. Iar noi vom sta de vorbă cu Mihai Baciu, singurul speleolog român care a investigat această zonă. Cred că v-am trezit interesul suficient de mult. Haideți așadar să mergem către aceste cătune izolate.